ați oferta care n-ai cum să o refuzi! Și pentru final, domnul președinte, ce trebuie de făcut cu sistemul de învățământ în Moldova? Ce de făcut? Trebuie scoate maturatul leac prin ele, că spre urte ăștia deștepți, înțelegi? Și apoi și le-o să voteze pentru mine dacă te-ați orășă de acolo cu studii și așa mai departe. Eu dacă mai văd că mâța neavoastră se duce cu grosul la mine din balcon în vazon, o învăț să fumeze. Care din debil scrie prostii în italiană pe pereți? Nu lăsa încălțămintea în hol că mă sufoc până ajung la ușă. Unde sunt ciupicii? Ei încă și se plotesc, se înmulțesc și împrăște prostia în lume ca o ciumă! Aștept să se termine ziua de lucru ca să te întorci la asta. La vecini temeni, mirosuri de borș în hol și un coleg de cameră cu certificat de pățăncic. Noroc, baton. Nearofa, ghine ai venit. A tu e casa, e mia casa. Sau cum acolo e? În una din zilele astea am să înnebunesc. Prostia mă distruge. Am impresia că mi intră în măduvă și mă descompune înăuntru. Lasă, dă-ți și ghii. Băi! Ia mâna de pe organismul meu. Ce este de halit? Ia ca mama au trimis niște... un culoc de zări de brânză, un cap de cucoș și niște moare cu urechi murate. Ia că ce-am vrut eu. Niște suc de pâine. Scumpa mea licoare. Cât am așteptat să mă ating cu bluzele de tine. Nu-și nici mătă. Băi, cum la lucru, a? Accesez imagini din memorie. Vreau să-l felicit pe cumadru cu 30 floare în echipana vieții lui și urez sănătate, fericire și îngenere mult. Normal, nică nou. Ne-a micșorat leafa că directorul, pentru a ridica moralul lucrătorilor, instalează un havuz în parcul de trolebuze.
приворотное, это переключение «Буду здорова».